Hei, salut, eu sunt Gameplay David și astăzi facem un nou episod din seria Cage Universe. Și da, haide să începem. Oare ce să ne facem? Eu m-am gândit ca să, nu știu, ca să îmi cumpăr, nu știu, să strâng mulți bani, ori să îmi cumpăr Ready Player One Mechagodzilla sau Jet Jaguar nu prea îmi place. Da, cred că o să-mi iau asta. Ready Player One Mechagodzilla. Așa. Nu mă știu de mult cu Titanus Roden. Slage Mara. Știți că aici, practic, în film Godzilla and King of the Monsters, practic aici a fost ăsta. Și-ai, mă! Așa, aici a fost Roden. Aici. Yeah. Da. What? De când este pe asta? Ok, acum o să mergem oare în Tokyo? Nu știu ce să zic, să mergem în Tokyo. Totuși, hai în Tokyo, hai în Tokyo, hai în Tokyo. Am uitat ce face asta. Asta face. Era un... aici. Head Riser. Nu? Bă, nu uită la Tokyo. Ce să... Așa. Încă o stătu aici. Ups. What? Ok. Ce este? Ok. Aoleu. Nu, plec de aici, plec de aici, plec de aici. Nu! Fugi. De ce? What? Oh. Hai mă, că mă duc și eu. Mi-a dat rău.
Au. Oh, l-a omorât. Ce face asta? Ah, ok. Acum... Da, mai distrug pe aici. Aoleu. Mă, dar mă enervează ăștia. Ok, eram sub hartă. What? Altul. Bă, dar lăsați-mă în pace. Vreau să stau și o dată undeva să stau și eu. E mai meniu. Așa. Ok. Kaiju. Doar ce să mă fac? Find a alien UFO. Ok. Să mă fac... Oare să mă fac asta... Nu, nu, nu. Male mute, female mute. Show. What? Show. Ok, avea toate alea acolo. Ați văzut? Ah. Nu. De ce mă ataci? Nu. Shanghai, odată. What? Oh, asta face. What? Cât de mare sunt. Atât de puțin. Ia asta. Până la urmă vreau să caut neapărat UFO-ul ăla. De mai repede. Bă, da, ce e așa de mare? Deci nu-mi place deloc că e foarte mare. What, ce lag e dintr-o dată aici? Ce e aici? Ok. Ah. Da, l-am găsit. Asta e, nu? Sau? Nu știu, sau. Bă, cred că nu e ăla, sau.
E prea mare, efectiv, e prea mare. Nu, trebuie să-mi dau mai meniu, că e extrem de mare. Hai odată, așa. Așa, și acum mă duc și vreau să-mi iau unul care e și mai mic și zboară. Ori Betra, ori Haze Motra. Sau Mini Mewtwo. Asta era mă Showa. Și asta e Showa Kaiken. Au. Asta Showa Gojira. Find a Millennium? Câte ouă sunt? 3500 level 25 Engels. Eu dă și level am 10. Sau Mega Gyrus. Da, cred că mă fac ori Betra ori Motra. Eu mă fac Motra. Eu mă fac Bird Tyson, că e mai aproape de aia glaciar. Aia cu gheață, insula aia cu gheață, așa. Că nu știu dacă are nume. Deci e un nou extrem de mare. Ce e asta? N-am mai intrat de foarte mult timp în jocul ăsta și nu știu ce e cu wow ăsta. Ok, am căzut. Ce e în primul rând cu ou ăsta? Ce e? What? Aici nu mai e ou. Cred că e ou ăsta de aici, oare? Nu știu. Ia ce face pe... Nu să... N-a văzut nimic. Ok. Ce e aici? E insulică sau mi se pare? Da, e insulă. Credeam că e UFO-ul ăla, că... Cum să pui un UFO aici, că mai ales trebuie să-l găsești și nu să-l pui acolo. Bă, da, ăștia mă interesează. Cât e volumul? E o liniuță. Și dacă îl opresc, se aude prea încet. What, cum se aude aici? What, cum se aude? Ce ăsta e o foță? Ce ăsta? E piatră. Sau? What? Ce era ăla? Balon ce era ăla? Asta de aur. Nu pot să-l omor? Să-l distrug, să-l omor. Uite, mai e ceva acolo jos. Poate iar trebuie să pus pe astea sau? Ba nu trebuie. Să văd aici, Da, deci nu merge nici cu... Și ăsta cu... Că e mică, nu și credeam că... Da, aici e blocat. Wow! Aici încă e groapa asta sau apa. Aici, dacă nu și l-a ieșit Kingdora. Ok. Ce era textura aia? Păi să ceva. Uite, graphic quality.
Așa. Mă, cât trebuie să stau să găsesc și eu un biet UFO? Unul mic, sărac. Ok. E cringe. Așa. Și acum vreau să verific ceva astăzi un pic. Așa. Gata. Deci UFO-ul ăsta e extrem de greu de găsit. Nu știu dacă o să-l găsesc. Cred că nu o să-l găsesc. Da, cred că nu-l găsesc. Aici încă sunt astea de la Godzilla vs. King Kong. Știți? Ați văzut filmul? Chiar că. Scrieți în comentarii o scară de la 1 la 10. Cât de mult v-a plăcut? Așa. Of. Unde e? Și de ce nu-l găsesc? Cred că nu o să-l găsesc. Da, nu să-l găsesc deloc. Of. Da. Și de... Și da, cam atât a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și subscribe. Și ne vedem data viitoare la următorul episod. Pa, pa!